Îmi spune, am fost odată la fratele Nicolae Moldoveanu, erau prieteni buni și când aveam drum pe la Sibiu mă duceam pe la el. Și într-o zi îmi spune fratele cu uliță, că așa ziceau, hai să spun ce mi s-a întâmplat. Ce ți s-a întâmplat? Stăteam în camera mea, zice, fratele Moldoveanu se închidea dimineața în camera lui cu cheia ca să nu-l poată deranja nimeni și acolo avea părtășie cu Domnul, cuvânt, citirea Scripturii. Și zice, eram închis în camera mea și la un moment dat simt că e cineva lângă mine. Deschid ochii și era un bărbat lângă mine. Cum a intrat ăsta aici? Că doar ușa e închisă, nu-l cunosc. Și bărbatul îi zice, Nicolae, Nicolae, de ce nu-mi cânti tu mie? Și atunci fratele Nicolae s-a prăbușit, a știut cu cine are de-a face. Și a zis, știți, nu de fratele Nicolae Moldoveanu, doar îi cântați cântările. 7.000 de cântări singuri, a întors 9.000. Puțini oameni în lumea aceasta au scris atâtea cântări lui Dumnezeu. Oh, să mă iertați, mă caut să fiu la timp, dar îmi vine acum în minte. Trece odată pe la fratele Nicolae Moldoveanu altcineva și zice, un om al lui Dumnezeu, zice, frate Nicolae, ai scris atâtea cântări, zice, nu-i destul, atâtea cântări, zice, cred că-s prea multe acum. Dar un om al lui Dumnezeu, un sfânt al lui Dumnezeu și pleacă. Peste 2 zile se întoarce din călătorie și intră pe la fratele Nicolae Moldoveanu. Și ce fratele Nicolae Moldoveanu, auzi, hai să-ți cânt cântarea pe care mi-a dat-o Domnul după ce ai plecat tu. Și știți care era? Nu-s prea multe cântări, nu-s prea multe cântări, să te înalțe, Iisuse, prin lume. Și acum, Doamne, dar eu scânt, dar eu scânt. Nu, Nicolae, zice, tu le cânți la baptiști, tu le cânți la penticostali, mie, Nicolae, când îmi cânți? Și a dispărut. Și fratele Nicolae lua din momentul acela hotărârea, în fiecare dimineață se închidea în cameră și o oră îi cânta lui Dumnezeu. Frați și surori, în ce rutină suntem! Cât de mult ne-am obișnuit să facem unele lucruri. Dumnezeu vrea să ieșim de acolo. Dumnezeu vrea să fim vii pentru El.